Ce va spune lumea? Aceasta este o întrebare care și-o pune foarte multe persoane, dar datorită acestei întrebări, să știi că multe vise nu se îndeplinesc. Iar acum vreau să spun cum să nu-ți mai pese de ceea ce cred oamenii. Îți voi da 9 sfaturi care funcționează întotdeauna. Poate fi dificil să nu-ți pese de ceea ce cred alții, mai ales atunci când încerci să te îmbunătățești și vrei să ai succes în toate domeniile vieții. Societatea ne-a crescut să avem nevoie de aprobarea celorlalți pentru a fi fericiți și de succes. Cu toate acestea, acest lucru pur și simplu nu funcționează pentru nimeni, dragii mei. De fapt, să spese prea mult de ceea ce cred alții te poate împiedica să-ți atingi propriile obiective. Este bine să spese de reputația ta atâta timp cât aceasta nu îți distrage atenția de la scopul vieții tale și nu te împiedică să fii adevăratul tău sine. 9 metode pentru a nu mai avea grijă de ceea ce cred alții? Am să spun. Și încep cu prima. Nu te compara cu ceilalți. A doua, nu mai judeca cum arată alții. Învață să renunți a treia. Cunoaște-te pe tine însuți a patra. Învață să spui nu a cincea. Stabilește-ți propriile standarde. Iar a șaptea, practică autopasiunea. A opta, practică meditația. A noua, învață să te iubești pe tine însuți. Acesta este ultimul și cel mai important pas pentru a nu mai avea grijă de ceea ce cred oamenii despre tine. Pentru că dacă vei lua aceste 9 sfaturi și le vei pune în practică, ai să vezi că visele tale se vor îndeplini.